Îmi aduc aminte și acum povestea de dragostea doi tineri care s-au cunoscut toamna într-o zi de vineri. Ea nu știa pe când el o iubea și când o privea nebunea și tot își spunea că se va apropia de ea, dar ceva îl ținea și nu știa ce să facă, dar și-ar da și sufletul pentru acea fată. După o săptămână de ochișori dulci au ieșit la o plimbare în parc și au făcut unui altuia pe plac. El a cerut-o de iubită, promițându-i că o face. Cea mai fericită erau cei mai fericiți împreună. Când dădeau de greutăți erau umăr la umăr și nu-și putea imagina măcar un minut să lipsească căldură și tot ce iubea cel mai mult să-l facă să zâmbească. Ce înțelegi tu prin cuvântul rece? Poate fi căldura oferită 0 din 10. Zeci de mii de tineri speră la o a doua șansă, cu gândul că mâine va apărea un zâmbet pe față. Ce înțelegi tu prin cuvântul rece? Poate fi căldura oferită 0 din 10. Zeci de mii de tineri speră la o a doua șansă, cu gândul că mâine va apărea un zâmbet pe față. Și știi, tot mi-am zis că o să uci și că voi trece peste, dar amintirile mă neacă în lacrimi, de parcă-și fi un pește înconjurat de alge. Mintea mi se sparge, ea se mai întoarce. Bună întrebare, am mers treptat de la mic la mare. I-am ascultat înjurăturile, am primit palme, am fost pionul din lume de șah. Ea fiind regina, că nu a realizat esența dragostei. Da, esența dragostei o privea ca pe o pacoste. Și ce numești tu pacoste când unul iubește, iar altul doar primește? Urbește sau închide ochii, căci dragostea te păcălește. Ce înțelegi tu prin cuvântul rece? Poate fi căldura oferită 0 din 10. Zeci de mii de tineri speră la o a doua șansă, cu gândul că mâine va apărea un zâmbet pe față. Ce înțelegi tu prin cuvântul rece? Poate fi căldura oferită 0 din 10. Zeci de mii de tineri speră la o a doua șansă, cu gândul că mâine va apărea un zâmbet pe față.